Salutare, dragi prieteni! În timp ce Ucraina se luptă pe mai multe fronturi cu Rusia și a respins, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, vă voi prezenta niște informații potrivit cărora ucrainenii au respins mai multe atacuri ale rușilor la Dobropilea și în zona Pokrovskului, Donald Trump se întâlnește cu Vladimir Putin, un criminal de război, deci o persoană care este anchetată de tribunalul de la Haga și care are mandat de arestare. Trump, legitimându-l astfel pe acest Putin, întâlnindu-se cu el la Anchorage, în Alaska. Ieri am văzut cu toții show-ul pe care Donald Trump l-a făcut din nou, criticând victima, criticându-l pe cel care se apără de mai bine de 3 ani, pe Zelensky, și spunând că Zelensky, din cauza lui Zelensky, dând de înțeles că din cauza lui Zelensky mor oameni. Deci eu, dacă mă apăr de un agresor, sunt de vină de ce mă rănește ăla pe mine sau de ce îl rănesc eu pe agresor. Nu? După mintea bolnavă a lui Krasnov. Sunt foarte curios ce se va întâmpla astăzi, dar eu sincer vă spun, mie nu miroasea bine, nu miroasea bine ceea ce vrea să facă Statele Unite ale Americii, să dea niște teritorii MOCA, teritorii ucrainene în zona Donetskului, teritorii unde există și celebra de acum linie Maginot ucraineană, care, așa cum veți vedea, n-a căzut și care ar intra în posesia rușilor dacă ar fi acest deal între Statele Unite ale Americii și Rusia, care, apropo, cele două state, amândouă, acum care vor să reînvie, să facă un fel de o nouă ialtă 2.0, amândouă statele, atât Statele Unite ale Americii cât și Rusia, au semnat ca și garanța ai securității Ucrainei. Da? Ce încredere să mai avem noi în parteneriatul cu Statele Unite ale Americii, dacă nu valorează nici măcar cât o lețcaie, nu valorează nici măcar cât negru sub unghie. Mă rog, eu nu am negru sub unghie, dar ca idee. De asemenea, acești soldați bravi ucraineni, armata ucraineană, au eliberat între timp noi zone din regiunea Sumă, da? Vi le voi prezenta astăzi. Pe măsură ce se apropie această întâlnire Trump-Putin din Alaska, Moscova insistă asupra unor concesii teritoriale de amploare, dar Kievul respinge ferm orice compromis fără garanții de securitate internaționale obligatorii. Am văzut ieri și pe președintele Zelensky, care a apărut și a spus că nu este de acord să dea Donetskul în întregime rușilor. Știm că dronele ucrainene au lovit ieri uzina monocristal din regiunea Stavropol, Rusia. V-am prezentat și găsiți această informație în materialul de ieri. Această uzină producea safir, da? Pentru electronica militară, provocând un incendiu de amploare care a avariat instalația de producție cheie. Serviciul de securitate al Ucrainei SBU, condus de către Vasil Maliuc, a folosit drone cu rază lungă de acțiune pentru a lovi peste 200 de ținte militare și logistice rusești din zonele din spatele frontului, perturbând semnificativ lanțurile de aprovizionare rusești. Serviciul de informație al apărării Ucrainei a distrus singura uzină de producție de heliu din Rusia, situată în regiunea Orenburg, oprind producția unei componente critice pentru sistemele de rachete. De asemenea, informație pe care o găsiți în materialul de ieri. Și acum trecem la principalele subiecte ale analizei noastre de astăzi. Putin și Trump se vor întâlni la o bază militară americană din Anchorage. Președintele ucrainean, despre progresul Rusiei în apropiere de Dobropile, spune că rușii au fost opriți. Informații generale înainte de întâlnirea Trump-Putin, de asemenea, au fost comunicate de către președintele ucrainean. Deep State spune că trupele rusești continuă să avanseze în regiunea Donetsk. Iată o informație contradictorie față de informațiile pe care vi le voi prezenta,
dar trebuie prezentată pentru că cei de la analiștii de la Deep State sunt demn de luat în considerare, până acum n-au greșit și vom vedea dacă cine a greșit în acest schimb de informații în care unii spun că rușii sunt izolați în zona Dobropilea, alții spun că rușii dezvoltă forțe în acea zonă. Putin și Trump se vor întâlni la o bază militară americană din Anchorage, spun analiștii de la CNN. Aceștia se vor întâlni la o bază militară comună, Elmendorf-Richardson din Anchorage, Alaska, comună nu cu Rusia, ci comună ale acestor două localități, Elmendorf și Richardson. CNN, citând surse de la Casa Albă, spune că, conform surselor, după lungi discuții în culise, părțile americane și ruse au ajuns la o concluzie ca singurul loc capabil să ofere nivelul necesar de securitate pentru acest eveniment istoric este baza militară Elmendorf-Richardson de la periferia nordică a orașului Anchorage. În același timp, CNN notează că Casa Albă a încercat să evite scenariul găzduirii delegației ruse la o bază militară americană. Existau puține locuri potrivite pentru astfel de întâlnire, mai ales având în vedere mandatul de arestare pe numele lui Putin emis de Curtea Penală Internațională din 2023. Având în vedere acest lucru, Rusia a respins opțiunea europeană, chiar și orașe precum Viena sau Geneva, unde liderii americani și ruși s-au întâlnit de la războiul rece încoace. În timp ce Putin însuși a sugerat Emiratele Arabe Unite ca o opțiune perfect acceptabilă, mulți din Casa Albă au vrut să evite o astfel de călătorie lungă în Orientul Mijlociu după vizita lui Trump din luna mai. Opțiunile finale fusese restrânse la Alaska și, atenție, Ungaria, au declarat surse, dar Putin a fost de acord în mod neașteptat să se întâlnească pe teritoriul SUA și pe un teren care a făcut cândva parte din Imperiul Rus. Apropo de toată povestea asta, ați văzut că ieri Trump a confundat Alaska cu teritoriul rusesc. Eu mă întreb dacă a confundat și a fost berbec, a greșit, a fost o greșeală, sau este și Krasnov și atentează cu astfel de declarații la integritatea teritorială a Statelor Unite ale Americii. Foarte, foarte important de urmărit. Cred că este foarte important ca președintele Rusiei să vină în țara noastră mai degrabă decât să mergem noi la el sau chiar într-o altă țară, a declarat Trump săptămâna aceasta. Și acum vreau să vă arăt o informație care este un pic contradictorie cu ceea ce cunoaștem noi. Este un canal N-Strike de pe rețeaua X, zice, așa cum era de așteptat, avem vești bune în această seară. Forțele ucrainene distrug cu succes unitățile de infanterie de asalt rusești care s-au infiltrat în direcțiile Dobropilea și Pokrovsk și își recapătă treptat controlul asupra zonei. O parte semnificativă a inamicului a fost eliminată. În acest stadiu este în desfășurare o operațiune de căutare și eliminare împotriva grupurilor de infanterie infiltrate și supraviețuitoare. Cu o mare probabilitate, zona va fi complet curățată de ocupanți, adică de ruși, până în această dimineață. Și vedem și această hartă, da? Această hartă care, din păcate, nu văd nicio sursă a hărții, ci doar o hartă în care ni se spun aceste lucruri. Vom vedea. Eu îmi fac datoria și vă prezint și această informație. Președintele Zelenski, despre progresul Rusiei în Dobropilea și despre întâlnirea lui Trump cu Putin, spune că scopul străpungerii rusești de lângă Dobropilea, în direcția Pokrovsk, este de a crea un fundal informațional înainte de întâlnirea dintre președintele Donald Trump și Putin pe data de 15 august. Declarația lui Zelenski la o întâlnire cu jurnaliștii din 12 august la Ukrainska Pravda spune: grupuri de ruși fără echipament au avansat aproximativ 10 km mai multe puncte.
Unii au fost deja găsiți parțial distruși și luați prizonieri. De asemenea, îi vom găsi și distruge pe alții în viitorul apropiat. Asta rămâne de văzut. Scopul acestui avans ne este clar până pe 15 august, data întâlnirii dintre Trump și Putin, să creăm un anumit fundal informațional, în special în spațiul american, că Rusia avansează, iar Ucraina pierde teritoriu. Potrivit președintelui Zelenski, armata rusă se pregătește pentru o operațiune ofensivă în 3 direcții. Se pregătesc pentru o operațiune ofensivă, după cum credem noi, în 3 direcții, în Zaporozhye, Pokrovsk și Novopavlivka din regiunea Dnepropetrovsk. Credem că încă 15.000 de ruși vor fi transferați în direcția Zaporozhye, 7.000 în Pokrovsk și ar putea fi încă 5.000 în Novopavlivka. Credem că vor face tot posibilul pentru a se pregăti pentru acțiuni ofensive după data de 15. Bun, să vedem ce zic cei de la Deep State, care spun că trupele rusești continuă să avanseze în regiunea Donetsk. Și vedem aici bucata aceasta de teritoriu. Vă prezint așa ca idee și din direct harta, că este actualizată. Este actualizată și vorbim despre aproximativ 3-4 km au fost ocupați, a fost ocupat integral orașul, așezarea, localitatea Nikanovka, da, așa cum se poate vedea în această imagine pe care o putem măsura la o scară de 1 km din această zonă, 3-4 km pătrați, zic eu, pe care rușii au reușit să îi ocupe, potrivit hărților Deep State. Dacă aceștia mint și eu. Noaptea de 13 august, de 12 spre 13 august, adică azi noapte, proiectul analitic Deep State a relatat despre înaintarea forțelor de ocupație rusești în mai multe așezări din regiunea Donetsk, în timp ce apărătorii ucraineni au respins inamicul în regiunea Zaporozhye. Potrivit Deep State, unitățile de ocupație rusești au avansat în Nikanorovka, Șcerbinova și lângă Petrova, în regiunea Donetsk. În același timp, analiștii au raportat că avioanele de atac ucrainene au curățat cu succes zona din jurul așezării Stepnogorsk, regiunea Zaporozhye, de ruși, de forțele inamice. Și trecem la ziua 1267 a războiului din Ucraina. La data de 13 august 2025, rușii au înregistrat următoarele pierderi pentru ultimele 24 de ore: 890 de militari, un tank, 8 vehicule blindate de luptă, 23 de piese de artilerie, un lansator de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană, iar lista cu pierderile rusești în integralitatea lor o găsiți în această imagine. Trecem la hărțile Deep State, pentru că v-am promis să verificăm cu proprii noștri ochi dacă există, și am observat că există acest avans înregistrat, avansul rușesc înregistrat pe hărțile celor de la Deep State, și vedem că rămân în continuare acest clește de crab, rămâne în continuare pe hartă, deci ucrainenii în viziunea Deep State nu au reușit să elibereze această zonă, acest cap de pod rusesc de aproximativ 25-30 de kilometri pătrați. Din păcate, și vedem că și la sud de Toretsk, ofensiva rusească, potrivit din nou celor de la Deep State, continuă. Este vorba despre un avans totuși minor în sudul Toretskului, la sudul Toretskului, undeva îl estimez eu la 3 km pătrați maxim. Dacă mergem mai spre nord, spre Ceasov Iar, vedem că rușii au fost stopați după ce ieri avansaseră destul de mult. Da? Hai să vedem pe hartă. Da? Avansaseră în direcția Maitske. Avansaseră, după părerea mea, în jur de, hai să nu exagerăm, dar să spunem că sunt vreo 4 km pătrați în această zonă, da? Dacă o contabilizăm corect. Și de asemenea, dacă dăm un ochi spre Kupiansk și Vovchansk, vedem că frontul, zona este stabilă și
acum dăm un ochi și mai departe către zona regiunii Kursk, unde ni s-au relatat niște eliberări. Așa cum se pot observa, nu se văd în această hartă încă, în regiunea Sumă, pentru că au fost eliberate niște sate, 5 sate la număr. Este o știre foarte, foarte recentă. Dacă intrăm între timp în Ucraina, da, vedem că statul major general ucrainean a confirmat eliberarea unor sate suplimentare din regiunea Sumă: Stara Huta, Kamianka, Lipki, Râjivka, Studenok. Sper că le-am pronunțat corect, dar această informație apare astăzi. Deci au securizat ucrainenii 6 din cele 18 așezări ocupate anterior. Această hartă este făcută până în data de 12, așa că încă putem să avem răbdare. Pentru data de 13 poate apar aceste avansuri pe care armata ucraineană, staful general al armatei ucrainene îl susțin că există. Și dacă mergem în zona de sud, în zona Hersonului și în zona Zaporojie, vedem că nu există avansuri rusești în această zonă și atunci trecem repede înainte la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 12 august în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Pe 12 august, forțele rusești au continuat să se infiltreze în apărarea ucraineană la est și nord-est de Dobropilea, nord-vestul Pokrovskului, folosind grupuri limitate de sabotaj și recunoaștere. Forțele rusești nu au reușit încă să desfășoare întăriri pentru a menține și exploata această zonă, această penetrare tactică și probabil se vor confrunta cu obstacole în încercarea de a face acest lucru. Vedeți și harta celor de la Institutul pentru Studiul Războiului, harta Pokrovskului. Nu o să ne lungim pe informații care le-am mai prezentat. Bloggerii militari ruși, care adesea supraestimează avansurile rusești, au pus la îndoială capacitatea Rusiei de a exploata penetrarea tactică. Dacă și ăștia au pus-o la îndoială, înseamnă că ceva nu este în regulă acolo pentru ruși. Probabil că sunt izolați, dar vom vedea. Eu zic să avem puțin tică răbdare și să nu ne lansăm în informații false. Penetrarea tactică rusească în direcția Dobropilea nu a fost imediată, ci a venit după 3 luni de pregătire și stabilire a condițiilor rusești, folosind noi inovații și tactici ale dronelor la scară largă. Da, am văzut ce inovații și hai să ne uităm, să dăm un ochi să vedem ce inovații. Pentru că cineva îmi zicea ieri că de ce nu prezintă direct pe canalul. Așa. Iată inovațiile rusești. Oameni buni. Astea sunt inovațiile. O întreagă coloană de câteva... Hai să dăm un pic mai încet. O întreagă coloană de câteva zeci de militari, bineînțeles și motocicletele acestora. Ia uite, cum zac pe drumul care ducea către Dobropilea. Da? Eu am numărat la un moment dat în jur de 35-40 de astfel de cadavre. Deci ăștia sunt rușii care n-au mai reușit să spargă linia frontului din Ucraina. Așa că să mă lase pe mine ăștia care spun că rușii au penetrat cu succes, pentru că din câte știm până acum sunt câteva zeci de ruși care au trecut dincolo. Deja ni s-a oferit informația că au fost curățați și sunt în curs de curățare a zonelor. Ucrainenii curăță zona de ruși unde s-a spart frontul. Da? Ia uite ce e aici. Ia uite ce carnagiu e aici. Deci, acum, sincer, eu nu cred că rușii vor sparge așa de ușor zona Pokrovskului, pentru că sunt într-o poziție destul de vulnerabilă acolo. Bun, hai să ne vedem noi de știrile noastre mai departe. Bun, avansurile rusești în direcția Pokrov sunt de asemenea doar cel mai recent rezultat al unei campanii prelungite de peste 17 luni. Da?
Din nou ni se prezintă harta Pokrovskului la data de 12 august. Oficialii ruși încearcă să exploateze penetrarea tactică din apropierea orașului Dobropilea pentru a influența viitorul summit Rusia din Alaska, dar obiectivul strategic general al Kremlinului este de a înfrânge voința Ucrainei, Statelor Unite și Europei pentru a îndeplini cererea de lungă durată a Rusiei de capitulare deplină a Ucrainei. Serviciile de informații ucrainene au indicat că Coreea de Nord a desfășurat recent 11.000 de soldați în Rusia pentru a facilita efortul de război al Rusiei în Ucraina, demonstrând în continuare angajamentul Rusiei de a se baza pe partenerii săi anti-occidentali pentru a prelungi războiul din Ucraina. Și vă las așa niște hărți, harta Sumă, Veliki Burluk, Svatove Krebina, Lugansk, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu aceste ultime detalii închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!